We're going to move into the book of Deuteronomy tonight. Deschidem în cartea Deuteronomi. And Joshua. Deuteronomy and Joshua, we're going to go out of the Vom books of studia Moses and into the Deuteronom books of history. și apoi Iosua și vom trece la cărțile istorice. Asta e săptămâna a 5-a. Class number 5. So that means that we have what after this 9 classes left. Înseamnă că ne mai rămân 9 săptămâni, 14 săptămâni de cursuri în total. Caroline? Oh, did we do that as part of my class? Oh, I think we did that. I think we did that on exam night. Yeah. Maybe we will do that. That's right. Spune că anul trecut au fost cu colindul în seara de examene. Li s-au dat examenele acasă, de completat, de făcut examenul acasă și de adus ziua următoare, iar în acea seară s-au dus la colinde. Deocamdată zic ei, suntem doar în octombrie, mai e până în decembrie. Da. Haideți să ne rugăm. Oh, should we sing? Everyone don't, yeah, sing a Christmas carol. Oh, John, you want to lead a Christmas carol? Ioan din sală a zis, poate vom cânta un cântec de colind pentru închinare în seara asta. What old song haven't I done? Of course, Matt Rivera did a couple of old ones last night. Hai să căutăm un cântec. Ce cântec să cântăm în seara asta? Okay, stand up. Hai să ne ridicăm și vom cânta un cântec împreună. Oh, how about this one? This is a good one. You remember this one? Some will remember this one. I've got a river of life flowing out. Am un râu de inimă, un râu de viață în inima mea. Un râu care eliberează pe captivi. Și am un râu de viață care curge din mine. Izbucnește un izvor din inima mea și acest râu poartă viață veșnică din belșug. I've got a river of life flowing out of me, makes the lame to walk and the blind to see, opens prison doors, sets the captives free. I've got a river of life flowing out of me, spring up a well, in my soul, spring up a well, and make me whole, spring up a well, and make me that life abundantly. All right. Okay, Lord, we thank you. Doamne, îți mulțumim pentru harul tău, pentru bucuria ta și pentru cântece vechi. Un cântec care a durat doar 72 de secunde, dar e mult mai bun decât multe alte cântece. În numele Domnului Iisus te rugăm să binecuvântezi cursul acesta în inimile noastre și în mințile noastre. Amin. În seara aceasta suntem în cartea a 5-a, cursul 5, cartea a 5-a, cartea lui Moise. Deci suntem în Deuteronomul. Geneza, Exodul, Levitic, Numeri, Deuteronom. Iar aici Moise va spune la revedere poporului cu care a petrecut 40 de ani în deșert. Și de câteva ori, pe parcursul celor 40 de ani, când Moise și-ar fi dorit să fi spus la mulți ani că să plece din lumea asta, și când Dumnezeu a oferit posibilitatea să distrugă tot poporul, să înceapă iarăși cu Moise și Moise nu a acceptat, Dumnezeu știa că nu va accepta. Și aici, în Deuteronom, sunt câteva serii de discursuri de la revedere, de rămas bun, câteva cântări, o cântare care, cred eu, durează mai mult de 72 de secunde. Chiar ar fi interesant cât de lung era acel cântec când Moise avea 120 de ani. Și spune acolo, este cântarea lui Moise, este citată această cântare.
Deci, deutero înseamnă a doua și nomos înseamnă lege. Deci titlul înseamnă a doua lege sau darea celei de-a doua legi. Și oamenii au fost acolo în deșert datorită neascultării lor și acum oamenii se pregătesc să intre în țara promisă, să traverseze râul. Și aici ei se pregătesc pentru intrare în țara promisă și se pregătesc să intre în teritoriile promise lor și așezarea în teritoriile promise. Și fiecare carte a lui Moise are un rol și, de exemplu, Geneza vorbește despre suveranitatea lui Dumnezeu deasupra sau peste Israel. Exodul vorbește despre dragostea sau bunătatea lui Dumnezeu în răscumpărare. Apoi Leviticul vorbește despre sfințenia persoanei lui Dumnezeu. Numere vorbește despre severitatea providența lui Dumnezeu. Și aici vorbim despre Deuteronomul, a doua dare a legii. Și Israelul este istoria prin care Dumnezeu a dat har lui Adam, apoi Dumnezeu l-a ales pe Avraam și vedem pe Avraam, Isaac și Iacov prin cartea Geneza. Și de asemenea, în Deuteronom vedem solemnitatea principiilor lui Dumnezeu. Prin cartea sau pe parcursul cărții Numeri este o provocare prin care oamenii îl provoacă pe Dumnezeu, adică de mult mai multe ori oamenii nu ascultă de Dumnezeu și îl provoacă pe Dumnezeu ca Dumnezeu să aducă corectarea asupra lor. Iar în Deuteronomul vom vedea seriozitatea principiilor lui Dumnezeu. Dumnezeu spune aceste lucruri sunt serioase, au implicații importante. Aceste principii pot aduce binecuvântare sau suferință. Și Moise este foarte serios aici, este foarte îngrijorat. Ne spune, v-am purtat în inima mea, pe umerii mei, v-am observat încăpățânarea în deșert, m-am rugat pentru voi, am mijlocit pentru voi, m-am dus pe munte pentru voi să aduc cuvintele lui Dumnezeu. Și Moise este îngrijorat ce se va întâmpla cu Israelul după plecarea sa. Și el înțelege că acești oameni nu sunt ușor deportați, nu sunt oameni cu care e ușor să lucrezi. Și practic Moise spune, vă aduc aminte sau vă aduc aminte mereu și mereu. Și au fost într-o țară, au fost în deșert și Dumnezeu le-a promis o țară cu miere, lapte și miere, în care sunt și uriași. Și dacă ați fi acceptat de la început planul lui Dumnezeu, nu ar fi murit 600.000 de oameni în deșert. Multe înmormântări, închipuiți-vă, în deșert. La începutul cărții Numeri, vedem acolo că sunt 603.000 de oameni de luptă, iar la sfârșit, 40 de ani mai târziu, sunt 601.000 de oameni de luptă. Oamenii de luptă erau de la vârsta de 20 de ani până la 50. Și ei au trimis 12 spioni și doar Iosua și Caleb s-au întors cu o opinie pozitivă. Și Dumnezeu spune, iată, asta este pedeapsa voastră, consecința că nu au crezut în Dumnezeu, toți acești oameni de luptă au murit în deșert. Iar acum ei sunt pe cale să intre în țara promisă și în Deuteronom sunt câteva recapitulări cu privire la
evenimentele istorice, se reînnoiește legământul dintre Dumnezeu și părinții națiunii cu privire la țara promisă. Și Moise vorbește despre cum Dumnezeu i-a scos din Egipt, de câte ori ei nu au ascultat pe Dumnezeu și s-au răzvrătit și Moise spune, uite, de câte ori ați murmurat, v-ați răzvrătit, mi-ați provocat autoritatea, v-ați opus. Și va fi și circumcizia tuturor băieților care s-au născut în deșert. Și vedem reinstituirea legământului pe care Dumnezeu l-a stabilit cu Avraam. Și ei se pregătesc pentru această nouă etapă. Și Moise spune, se va opri pâinea din cer și va trebui să vă hrăniți cu propriile grâne, cu seceriș din țara promisă, veți lucra pământul acolo, veți stăpâni țara. Deci râul Iordan acum se deschide în fața lor și ei vor intra în țara promisă. Deci este ultima comunicare pe care Moise o are cu națiunea. Această carte are și un scop doctrinal și este ideea de instrucțiuni cu privire la cum să trăiască o viață victorioasă în țara promisiunii și dacă sunt ascultători vor avea binecuvântări, dar dacă nu ascultă de Dumnezeu și aleg să fie neascultători, deci vor vedea blesteme și corectări. Și ei au spus, tot ce a spus Domnul vom face. Dumnezeu le-a dat aceste instrucțiuni și îi spun, da, le vom împlini, vom fi credincioși. Practic i-au spus, da, noi putem face asta și n-au realizat că nu puteau cu capacitatea lor redusă și aveau nevoie de Dumnezeu. Deci Dumnezeu dă instrucțiuni cu privire la cum să trăiască o viață de victorie. Și Dumnezeu îi pregătește cu privire la ce va urma. Și întrebarea este cum veți supraviețui acestei prosperități care este înaintea voastră. În Egipt ați fost în sclavie, ați fost în suferință, în sărăcie, în lipsă, iar acum în țara promisă veți avea abundență. Ați văzut pe Dumnezeu cum v-a condus prin deșert, cum Dumnezeu a fost stâlpul de foc și norul protector și călăuzitor. Și Moise spune, sunt câteva lucruri pe care vreau să vi le spun cu privire la cum să trăiți în aceste binecuvântări. Testul sclaviei este că ați avut o anumită atitudine, ați strigat către Dumnezeu, apoi Dumnezeu v-a salvat, apoi în deșert ați văzut mâna lui Dumnezeu și totuși ați murmurat și v-ați răzvrătit. Și ce veți face acum când veți fi în prosperitate? Vedem că pentru o scurtă vreme ei au fost mulțumitori lui Dumnezeu și credincioși în prosperitate. Deși au văzut lucruri extraordinare făcute de cerul, de Dumnezeul cerului. Și când Dumnezeu dă aceste instrucțiuni, intenția lui este ca acestea să fie aplicate. Dumnezeu vrea ascultare și, în consecință, ar fi binecuvântări. Aceste învățături nu sunt date doar ca filozofie, ci Dumnezeu vorbește un scop. Și în Deuteronom avem tot felul de răspunsuri pentru psihoze și probleme ale sufletului uman cu care omul adesea este încălcit, iar Israelul ca și națiune ne simbolizează pe noi, pe fiecare dintre noi, ființa umană. Israelul reprezintă cum
Noi putem fi de răzvrătiți, de împrăștiați, de slabi, de rebeli, cât suntem de dăruiți poftelor și capcanelor. Și faptul că vedem minuni și vedem mâna lui Dumnezeu nu neapărat înseamnă că omul și crede și se și încrede în Dumnezeu. Deci e incredibil că Israel a văzut minuni, s-au bucurat, dar după ce trece entuziasmul minunilor, omul devine rebel în inima lui și uită de Dumnezeu și e distras de alte lucruri ale vieții. Scopul central sau scopul cristocentric aici este că este o promisiune cu privire la Hristos, unde Moise le spune în Deuteronomul 18, versetul 15, Moise spune, va mai veni o altă persoană care vorbește ca și mine, o altă persoană de el să ascultați. Și Moise indică acolo că acea persoană va fi mai mare decât Moise și că slava lui Dumnezeu va fi peste acest om, acest profet, care va fi, deci, Iisus. Și evreii se uitau spre acest următorul mare profet, anume Iisus, cum vedem în Faptele 7:37, unde Ștefan vorbește și spune că voi sunteți oameni cu gâtul țeapăn sau înțepeniți, pentru că Israel întotdeauna a fost tare de inimă și neascultător. Deși au văzut minuni, totuși n-au crezut în Dumnezeu. Și Deuteronom este una din cele mai citate cărți din Biblie și are sens asta. E clar de ce. Pentru că Deuteronom este o formă compactă a tuturor discursurilor lui Moise. Sunt liniile genealogice date acolo. Sunt foarte multe detalii. În Exodul este istoria dată în multe detalii de zi cu zi și poruncile și anumite instrucțiuni și cum se construiască cortul întâlnirii, dar aici, iar apoi, în Levitic sunt instrucțiuni cu privire la viață, dar Deuteronomul este o formă condensată a învățăturilor. E un fel de recapitulare, să spunem așa, adică lucrurile de bază. În America au un carnet cu lucruri sau un fel de carte care dă lucruri pe scurt și condensat. Așa este aici. Deuteronomul este o formă condensată și lucrurile importante spuse de Moise. Legea este dată din nou aici. A spus că sunt vreo 80 de citate în Biblie din Deuteronom și Iisus a citat când a fost ispitit de diavol, este scris, omul nu va trăi doar cu pâine, ci cu orice cuvânt care este din gura lui Dumnezeu. Este de aici din Deuteronomul. Deci, Iisus, El a folosit cartea aceasta, a citat-o și El este Cel care a inspirat cuvântul. Iisus este cuvântul cel viu care a inspirat cuvântul scris. Și vedem că Iisus, ca și om, a folosit aceste versete din Deuteronomul. Diavolul a încercat să folosească cuvinte pentru a aduce confuzie, cuvinte din carte scoase din context, să aducă confuzie asupra lui Iisus. Și unii ar zice, păi, da, Iisus, acela a fost Iisus, El a citat, doar El poate să postească 40 de zile și 40 de nopți și doar El poate să folosească cartea aceasta așa cum a folosit-o, dar Iisus în umanitatea Lui ne-a dat un exemplu despre cum suntem chemați să trăim. Și Iisus nu este un supererou, ci era un om
real, iar când diavolul a spus să transforme pietrele în pâini, este pentru că Iisus era cu adevărat înfometat, fiind om, Dumnezeu și om, dar om 100% și Dumnezeu 100%. Și Iisus a trecut prin lucruri prin care și noi trecem. Și Iisus, vreo 33 de ani a trăit o viață fără de păcat, fără decizii rele, iar când El a fost dus la cruce, El nu a avut păcat. Și când cineva a portat crucea în locul lui Isus, era o formă în care Isus recunoștea că nu e vinovat, că El nu trebuia să poarte El crucea, ci a portat altcineva crucea. Cineva care își merita crucea, își merita pedeapsa, își purta singur crucea, dar Isus a lăsat crucea pentru că nu era crucea Lui. Și chiar și Pilat a spus că acest om este fără de păcat. Toate aceste lucruri au fost simboluri și Iisus a trăit prin Cuvântul lui Dumnezeu și ne învață și pe noi să trăim prin Cuvântul lui Dumnezeu ca și sursă pentru noi. Are cineva o întrebare? Vă gândiți la echipa voastră de fotbal dacă va câștiga meciul? Am spus, nu sunt teme săptămâna asta pentru că a fost ziua mea săptămâna asta și mai sunt niște meciuri sau nu de fotbal, adică de baseball. Orios se pare că este o echipă de baseball. Bine, continuăm. Și vedem câteva lecții pe care le învățăm de la Moise. Și una din ele este că that's not a lesson that we learn from Moses. What are some lessons that we learn from Moses? Just think about it. So, why don't you gândiți-vă un pic ce lecții avem cu privire la viața lui Moise. Haideți să vorbim între noi. Vorbiți cu colegul ce lecție v-a plăcut. Am mulțumit o sticlă de apă că am nevoie să beau un pic de apă. Am gâtul uscat. Și vorbiți un pic cu colegul ce învățăm din viața lui Moise. Cineva vrea să comenteze? Cineva vrea să spună ce învățăm de la Moise? Ascultare, da. Yes, Daniel. Yes. I see. Yeah. Enjoy the time in the presence of God. Listen to God. Moise s-a bucurat de a petrece timp cu Dumnezeu, l-a ascultat pe Dumnezeu când Dumnezeu vorbea. What's that? Altcineva? Meekness, yeah, it does say that Moses became smerenie, blândețe. Da, spune chiar în Biblie că el a fost cel mai blând dintre oamenii de pe pământ. Eternal security. Okay? Siguranță veșnică. I agree with that. I mean, yeah, because Sunt de acord cu asta. You're going to find out that, that God is severe, most severe with his leaders. You're going to think about Moise știa că Dumnezeu este sever, dar totuși știa că Dumnezeu este cu el până la capăt și până în veșnicie. Moise nu se îndoia, știa unde merge. Și Moise îi comunică lui Iosua, Dumnezeu va fi mereu cu tine, El te va călăuzi, nu te va abandona. Deci Dumnezeu avea o mână, sau mâna sa cea bună, peste Moise să-l protejeze încă de la nașterea lui. Vedem când s-au înmulțit evreii și faraon a spus toți bebelușii de parte bărbătească să fie aruncați în râu. Vedem aici ca și lucru istoric la acea vreme. Moise vedea acestea și ca o jertfă. Zicea că cu acest fapt el împlinea două lucruri dintr-o dată. Scăpa de bărbații evrei, dar de asemenea dădea jertfă Dumnezeilor Nilului. Și acest politeism, în religia lor,
avea ideea că zeii sunt geloși, sunt ca oamenii, sunt niște zei făcuți după mintea și dorințele omului și dacă tu faci bine Dumnezeilor, acei Dumnezei îți vor face bine ție. Asta era ideea pe care o propaga Faraon aici. O scăpa de izraeliți, de unii dintre ei, de bebeluși, să nu mai crească, să nu se mai mulțească și de asemenea ne împăcăm Dumnezei. Iar mama lui Moise are 3 copii, îl are pe Aaron, o are pe Miriam și al 3-lea copil este Moise și ea ascultă de litera poruncii și pune copilul pe râu. Că Faraon nu a spus că n-ai voie să pui copilul în râu într-un coș. Și a pus copilul într-un coș și copilul a ajuns în cel din urmă la fiica lui Faraon, care se scălda și care își dorește să fie o mamă. Nu știm tot contextul acolo, cum se întâmpla lucrurile, dar ea a luat băiatul ăsta ca să-i fie fiul ei. Și Moise a devenit un pic impulsiv. El a căutat să elibereze Israelul după planul său, nu după planul lui Dumnezeu. Vedem acolo o pictură cum Moise se uită în stânga și apoi îl lovește pe acel egiptean. Și Moise știa cine era el. Când fiica lui Faraon l-a găsit pe Moise, a căutat o femeie ca să-l hrănească și o găsit, fără să știe ea, pe mama lui Moise. Deci nu știm cât timp a petrecut Moise cu mama lui, acasă la mama lui, dar iată-l acolo. Și apoi, în cele din urmă, el a fost adus în casa ei, la palat. Nu știm dacă el are aceste memorii de când era copil, de când era bebeluș hrănit de mama sa, dar apoi el știe că evreii sunt familia lui și ucide acest egiptean și apoi de frică fuge și se ascunde în deșert, în pustie. Iar în pustie el învață despre măreția lui Dumnezeu în creație și vede lucruri pe care nu le vedea în Egipt. În Egipt era o civilizație cu multă amprentă umană în creație, în construcție. El vedea piramide, vedea lucruri făcute de mâna omului, dar în pustiu el vede mâna lui Dumnezeu în creație. Și acolo se căsătorește și la un moment dat vede acest tufiș care arde și nu se mistuia și se apropie să vadă ce este. Iar aici, în pustie, Moise devine cel mai apropiat de Dumnezeu, acum că zgomotul Egiptului nu-l mai deranja și Egiptul în Biblie este mereu un simbol al sistemului lumii creat de om și controlat de cel rău. Și Dumnezeu îl scoate pe Moise întâi din sistemul lumii și exact cum spunea studentul din clasă că Moise a dezvoltat o relație cu Dumnezeu și el era destul de conștient de prezența lui Dumnezeu în creație și s-a apropiat să vadă acel foc și când Dumnezeu a vorbit din tupișul aprins, el și-a înlăturat papucii în respect față de Dumnezeu, în ascultare, în smerenie. Și unii oameni vorbesc despre solitudine, despre a fi tăcut, liniștit, calm înaintea lui Dumnezeu și se gândesc că asta e pentru călugări budiști sau altfel de călugări care se detașează de lucrurile lumii și încearcă să se apropie de Dumnezeu. Dar Moise, 40 de ani în deșert,
a învățat un pic să fie conștient cu privire la a discerne sau asculta pe Dumnezeu în liniște și Dumnezeu îi vorbește, eu sunt cel ce sunt, Yahweh în limba ebraică sunt cele 4 litere tetragrama și când ești în oraș, vezi cum avansează societatea, te gândești la timp, la ceas, cum avansează ziua de muncă, cum sunt festivitățile lumii, cum sunt nunți și petreceri ale lui Faraon, dar acum el este în deșert și poate nu mai știe ce lună este, ce zi a săptămânii, câți ani are, nu știm exact dacă el păstra aceste detalii, dacă mai știe acum cum trece timpul. Și la un moment dat, Dumnezeu îi se prezintă lui Moise, acum că Moise este îndepărtat sau separat de cele ale lumii din Egipt și Dumnezeu îi vorbește într-un sens în care îi spune eu sunt cel ce sunt. Ceea ce este greu de înțeles de asemenea când spui că Dumnezeu spune eu sunt, adică cel ce există prin el însuși. Și Iisus a vorbit aceste cuvinte când le-a spus la farisei înainte să fie Abraham, eu sunt. Nu a zis eu eram. Deci înainte să fi fost Abraham, care la timpul trecut, el a zis eu sunt, care e timpul prezent. Și din punct de vedere gramatical nu are sens. Dar Iisus se referea la eu sunt, de aici, din Exodul. Stelele sunt în mișcare conform mâinii lui Dumnezeu și noi măsurăm timpul în funcție de stele. Și 1000 de ani sunt ca o zi și o zi ca 1000 de ani, spune în Psalm, și Moise este acolo în deșert. Și îl întâlnește pe Dumnezeu și înțelege cine este Dumnezeu, îl ascultă pe Dumnezeu și poate că nu mai este conștient de lucrurile lumii, dar Dumnezeu l-a adus pe Moise în deșert ca să învețe anumite lucruri, să-l pregătească pentru următorii 40 de ani de misiune. Deci el a fost 40 de ani în casa lui Faraon, apoi 40 de ani în deșert, este căsătorit acum, iar apoi încă 40 de ani el va călăuzi poporul Israel spre țara promisă. Și dacă nu știi că Dumnezeu este pentru tine și Dumnezeu este bun și dacă nu cunoști mintea lui Dumnezeu și dacă nu ai înțelegerea că Dumnezeu este veșnic și este prezent în continuu, etern, atunci nu ai cum să reziști la cei 40 de ani în deșert. Deci Dumnezeu l-a pregătit pe Moise acolo și adesea asta face Dumnezeu, ne așează în anumite locuri unde Dumnezeu ne pregătește, ne echipează și poate ne întrebăm de ce durează atât de mult să schimbăm ceva, de ce Dumnezeu ne așează în situația asta și nu știi când rugul aprins va arde în viața ta și trebuie să-ți înlături papucii. Și uneori lucrurile astea se pot întâmpla în locuri foarte neașteptate, ca rugul aprins să apară în viața ta. Și la un moment dat, în Exodul 33, îl întreabă pe Dumnezeu, sau îi cere lui Dumnezeu și spune, te-am auzit, am auzit de tine, am auzit vocea ta, am venit aproape de prezența ta, dar nu te-am văzut cu adevărat și aș dori să te văd pe tine. Deci de la rugul aprins până aici, în acest loc, în Exodul 33, Moise a crescut în relația lui cu Dumnezeu. Iar în Exodul 33, el spune, vreau să văd slava ta. Vreau să văd toată slava ta. Pot să văd toată slava ta? Și Dumnezeu spune, nu este posibil, nu poți vedea toată slava mea, pentru că Fiul meu încă nu a murit. Pentru că nimeni nu mă poate vedea în acest fel și să trăiască, dar voi face un lucru. Așează-te în stâncă și aici este limbaj figurativ. Dumnezeu spune, voi pune mâna mea și te voi proteja
Like when you look up in the Și sky atunci Moise a and you văzut see doar like o these, parte strălucitoare pe signs urma of where a jet trecerii went lui by the entrail. Dumnezeu. E ca și That's what it când says, trece un his avion hind și în urma parts. It lui doesn't really vezi mean that acea Moses saw dâră, God's butt. ceva de That's genul not what ăsta. it Deci means. Moise nu l-a văzut pe It meant Dumnezeu, ci a văzut that Moses o saw the manifestare afterglow or the entrail, like sau o God's strălucire glory went by, pe and urma however God trecerii lui shrouded it Dumnezeu. so that Moses could experience it and recognize it in his humanity. Then that happened. So let me behold your glory. Moses could feel like deci that, Moise a and spus, that's vreau să văd great slava confidence. ta, Like, look at what you've done in și my life. el a cerut asta Look at cu what mare you've done in my încredere. life. El a Now spus, I'm like Doamne, ai ready to făcut lucruri say, mari în viața and mea then we get all the way și to the acum book of vreau Hebrews, and să we pot să hear the writer of Hebrews telling văd us to slava come ta. Și în boldly before the Evrei throne ni of se spune să grace. venim cu îndrăzneală înaintea The tronului sacrifice of Harului. Jesus makes it possible for us to come Jertfa lui into his Isus face presence. posibilă intrarea Into his noastră în presence. We know the prezența story of the lui tabernacle. Dumnezeu. When the glory of God fell Vedem on the tabernacle, întâmplarea sau even cunoaștem Moses întâmplarea wasn't cu allowed to go in cortul there. întâlnirii, So unde nici now, Moise nu a because putut of să the intre sacrifice of când Christ, we have gloria the lui ability Dumnezeu to say, a show me your umplut glory, acel and we cort. can also Dar say, aici, I belong Pavel, in your pardon, glory. aici Or you Moise can a say this, spus, your glory vreau să văd is slava in me ta, because of the sacrifice of Christ and the iar noi resurrection spunem, and our gloria ta, Doamne, life in se află Christ, the în mine Spirit in us. datorită All right. morții lui Isus pe cruce și a învierii So those are sale the lessons from și Moses' life. Now identificării he's going noastre to cu tell these Hristos. stories in Iar aici Deuteronomy in Moise, three sort of în sections. Deuteronom, va First, spune he's going to tell the people, okay, now you know why we were out here for 40 trei years. Let's discursuri. go back. Unul Let's va talk about it a little face bit. o revizuire, va know, recapitulare Before we a go on and before I teach you rătăcirilor God's în laws all over again, deșert, before you capitolele de la 1 rehear la them, 4, rehearsal, rehear, de la 5 la and 26, rehear something el again va before you repeta re-rehearse legile it lui again. Dumnezeu, iar Let's capitolele talk de la about 27 la why we're in this 34, situation and why it took us 40 years Moise to va get here. revela So the first 4 chapters are that. He sau va details descoperi the wanderings of Israel, minute viitorul details lui talking Israel. about just how much Israel spun around there. Then the rehearsal of God's laws for 22 chapters, and then the promise of the future, the revelation of the future for Israel. Aici se referă la concludes the book. promisiuni pe care Dumnezeu le-a făcut You know, the cu privire la past, poporul this Israel. is for your present. Deci, el vorbește And despre trecut, Moses gives some despre prophecies prezent concerning what will și happen in the future. despre And then, but viitor, this is ca the way niște it's all going to profeții finish up despre for ce you. se va întâmpla And și so cum se vor Israel, if there's one book that we could împlini sau understand, cum se vor finaliza lucrurile cu privire la națiunea Israel în țara promisă. it tells us, it gives us a great understanding of what's to come, and it shows us there. So it will repeat things already said. So Deuteronomy will Deci el repeat aici things Moses practic had already repetă said. lucruri pe New care le-a tone, spus deja new înainte, emphasis, new atmosphere. You people are ready cu for noi something. God termeni, is ready cu to give atmosfere you noi, what He adică promised cu to atitudini Abraham, noi. Isaac, and Jacob. This is what I've Dumnezeu been telling you ever since I started writing things reia down and acele speaking promisiuni pe things care le-a about the făcut book lui of Abraham, Genesis. Isaac și Iacov, Abraham, reia acele Isaac, and promisiuni Jacob. Abraham, Isaac, and Jacob. prin Moise Abraham, către Isaac, poporul and său Jacob. These are Israel. your Și fathers, vedem and foarte this is des what aici they were promised. This repetați de speaks of asemenea territory. Avram, Isaac și Iacov și Shorefront promisiunile territory. That's pe what care it Dumnezeu is. le-a făcut Because lor their și territory goes all the way to the Mediterranean pământul Sea. pe care le-a This promis is lui what God has Abraham given you, this acum le piece este of în land about final the size dat of New Jersey. I Israelului. know Pastor Shallow likes to say the size Nu e o of țară Delaware. foarte It's a little mare. larger than that. I mean, it's supposed to Israelul be. este When you see what cât it's New really Jersey supposed to în look like, America, but un it is. It's stat a little bit larger than din Delaware, maybe America. the size of New Jersey, but not much bigger than that. But this is the most contested piece of territory Și on the planet. această bucată de pământ este cea mai disputată bucată de pământ din lume. Okay, so there you see the first part is the reviewing of the wandering. That's the Deci, beginning. prima parte a of discursului this. se referă la recapitularea rătăcirii în pustie. We could see Și vedem aici un this is where desen they start out. pe hartă. Vedem unde au început ei, în Egipt. There you go. This is where they start out. This is the land of Goshen up here. And you can Acolo este see ținutul lui just how Goshen, much în Egipt. Pharaoh thought of Joseph and his people. Because I think Și vedem acolo the cum capital city was more down here. Iosif This is Memphis or Nof. This is one of them. There was a another obținut capital acest city down here. But this is the delta. ținut The pentru delta territory poporul of the său. Nile River. Now Este the o Nile River deltă flows cu what direction? South to izvoare north. sau curgere ale This way. Nilului. From Nilul curge Victoria din Falls down partea in de jos a Uganda and hărții din Zambia, imagine that area. spre sud și Victoria acolo se Falls, împrăștie that's mai the multe headwaters
of the Nile and it flows this way mai multe up bucăți. to here. Și acolo este o And delta, o this împrăștiere a territory râurilor was și like sunt prime ținuturi territory. foarte And irigate, this is where un ținut foarte bun pentru Joseph came from this fermieri, territory in Canaan over pentru here, and he oi, came capre. over to settle in this territory because there was a famine in the land Deci, over practic, here. de acolo a So ajuns this direct route Iosif here is din about 220 zona miles. Israelului, a ajuns în So Egipt if they cam had just 220 gone de out from here, mile, adică just cam started marching here, 380 de they would have come kilometri. right up against the Philistines. Și dacă ieșeau de acolo, Large din people țara promisă, at în that mod point, direct, because we know dădeau de Goliath, they had filisteni. large people there, Țineți minte, large people Goliat built era NFL înalt, linemen, uriaș, that kind of thing. și erau mulți Football kind of acolo, players. uriași în Large people. perioada aceea. Goliath was, over 7 feet tall, probably, maybe 8 feet tall. And Goliat avea how that vreo happened, 3 metri there were înălțime. descendants of Anak over here, and so these Erau Philistines descendența lui are Anac. warrior kind of filistenii people, aceștia and God sunt said, I'm not going to bring them right războinici into war. și Dumnezeu a That's spus, all nu-i voi this, aduce direct these în people have been război, enslaved for 430 pentru că years. acești oameni au They're not fost going to know much about robi war. If I bring them right into timp de war, 430 de they're ani, gonna nu vor run ști mult right despre back război. here. Dacă îi aduc direct la război, So God's vor alerga leading them direct down here through înapoi the Red în Sea, sclavie. and then, they Și don't Dumnezeu îi know a whole călăuzește lot. prin They don't know that they could Marea have circled right Roșie. back in there and gone in there. Some of them made it, but Unii you're nu știau leading că a vor fi 40 de ani confused în flock of deșert, people pentru who că have poate been că unii dintre ei s-ar fi întors direct under înapoi servitude în sclavie. dumb and tired for 430 years. So you got to cut Și this erau group of destul de people some obosiți slack and și say, why didn't unii they just dintre ei figure erau it out? They destul didn't have de Google Maps. slabi, nu aveau cunoștințe multe, nu aveau vitejie, nu știau în ce direcție se îndreaptă, nu știau harta, nu știau exact unde se îndreaptă. Și Dumnezeu a condus în jos aici spre muntele Sinai, unde Dumnezeu a vorbit poporului și a dat cele 10 porunci. Iar apoi au urcat în sus, cum vedem în hartă, și au urcat și au trecut râul Iordan. Acolo este Marea Moartă, și au trecut râul Iordan și au trecut în zona Mării Moarte. Iar mai târziu spre Galileea, un pic mai sus, acolo este Ierihon și Gilgal și cetatea Ai, acolo, prima cetate pe care au cucerit-o și au distrus-o. Deci, tot acest traseu are vreo 900 de kilometri. Și dacă au călătorit vreo 5 km pe zi, în vreo 100 de zile trebuia să termine această călătorie. Dacă o treceau direct în susul hărții acolo, doar în 11 zile trebuiau să termine călătoria. Iosif a fost vândut pe acest drum. Era ca o autostradă, ca o stradă, ca o rută importantă de călătorie, deci de comerț. Și a fost adus în țara Egiptului, iar apoi, vedem pe hartă în jos, au coborât la Sinai și după au urcat în sus pe Kadesh Barnea, unde au avut probleme, au refuzat să se ducă să ia țara în stăpânire, au trimis acești spioni care au venit cu un răspuns rău, fără lipsă de credință. Deci, în loc să fie petrecut 40 de ani, puteau să petreacă 11 zile de călătorie și să ajungă în țara promisă. Dar acolo au petrecut 40 de ani în această zonă, în deșert, învârtindu-se în cerc. Și am văzut același peisaj din nou și din nou și din nou. Timp de 40 de ani, norul se ridica, împachetau, plecau, iar aveau o problemă cu rebeliunea, șerpi, au văzut plăgi, boli, mii de oameni au murit acolo, mii în partea cealaltă și la un moment dat ajung
This is Mount Nebo ajung right într-un here. loc care se cheamă Muntele And that Nebo is where Moses will be able to look și across and aici see the land. Moise God will give Moses a vision of the land, obține but he să will se not be uite allowed spre to go țara in promisă the de pe land. Muntele And Nebo, we'll se uite talk de about departe that in spre next țara part of promisă class. și All nu right. va intra So în at țara 7 o'clock promisă. you Și can take a luăm o 10-minute pauză și break, continuăm and we'll come back and după pauză. transition into the next part of Deuteronomy here. Okay?